Am fost înconjurat de foarte mulți oameni, cunosc foarte mulți oameni. Sunt încăpățânat, sunt arogant, dat fiind faptul că sunt artist, sunt un pic narcisist. Complaining is silly. Act or forget. A te plânge e o prostie. Acționează sau uită. Ruth, sunt Gaius Merșaș, aștept să mă priviți prin toate oglinzile mele. Am crescut singur la părinți și am avut o copilărie fericită. Cred că am făcut aproape tot ce am vrut. La un moment dat, știu că am fost dus un pic la grădiniță, că mai mult n-am rezistat. Sunt foarte încăpățânat atunci, acum. Am fost la grădiniță o perioadă de timp și la un moment dat am vrut să colorez. Îmi plăcea să colorez, să desenez. Și la un moment dat ne puneau la mese să stăm cu mâinile la spate, efectiv să stăm, să ne uităm la pereți. Și cum nimeni n-avea nimic de făcut, am cerut să mi se dea alea două pahare cu toate creioanele colorate, să le văd eu toate creioanele alea colorate la mine pe masă și să trag trei linii cu ele. Și nu mi le-au dat, mi-au dat trei creioane colorate și o hârtie și să desenez ce vreau eu. Am fugit de două ori de la grădiniță, a treia oară tatăl meu nu m-a mai dus înapoi. A zis că e bine așa, am rămas acasă să mă joc până a trebuit să ajung la școală. Am început să fac limba engleză, cred că în clasa întâi am început să fac engleză, nici nu știam să scriu. Când a chemat mama o fată, nu știu dacă făcea facultatea în limba engleză, să mă învețe engleză. Eu nu știam nici să scriu, dar făceam engleză cu ea. Prima oară am făcut filo, liceul de filologie și istorie, cu actualul Colegiu Bănățean. În clasa a doua am fost primul dat afară din clasă. În clasa a cincea am fost primul dat afară din clasă. În clasa a noua am fost primul dat afară din clasă. Dar nu eram așa de rău. Am fost tot timpul premiant, mergeam la o groază de olimpiade. Clasele 1-8 au fost aici, în care probabil majoritatea prietenilor mei au rămas acolo. Eu a trebuit să mă duc la un alt liceu, la MF1, cum îi zicem noi, ăștia mai vechi. Actualul liceu Grigore Moisil, unul dintre cele mai bune din țară, din Timișoara sigur cel mai bun, unde am fost cunoscut. N-am fost cel mai cu minte. În clasa nouă am fost dat afară pentru că am corectat profesorul de matematică, greșise formula. Spusese bine ce avea de spus, dar greșise formula pe tablă și nu m-am gândit să fac altceva decât să-l corectez, că a scris greșit pe tablă și m-a scos afară. Am participat la multe olimpiade. Am luat chiar o mențiune la olimpiada de geografie. Care, curios lucru, pentru liceu de informatică a fost o chestie extraordinară. Să iau eu mențiunea întâi la Olimpiada Națională de Geografie. Prima facultate la care am dat a fost cea de matematică, pentru că, evident, așa și-a dorit familia. Am picat cu 3-3-4, 3 algebră, 3 analiză, 4 geometrie. 4 la geometrie chiar m-am plictisit, că nu puteai să ieși decât după o oră și nu stau să desenez ceva, chiar mă plictisisem și a fost un haos în familie, un circ enorm, pentru că mi-am bătut joc de școală, de nume, de tot ceea ce ține de chestia asta cu învățământul și am renunțat la acea facultate. Apoi am dat la ISE, dat faptul că aveam o bază matematică și partea de economie era destul de nasol, că trebuia să memorez niște chestii și m-am dus, am fost și la examenul de economie, după o noapte grea, s-au dat rezultatele, nu m-au găsit pe listă, m-am dus la secretariat să depun contestația și m-au găsit pe listă, intrase în primul. Sesiunea de toamnă, într-adevăr, dar intrase în primul. Am făcut și un an de ISE. Între timp, prinsesem un post la ziarul Bursa și am fost printre primele, au fost două serii de cursuri ca broker la Bursa de Valori.
la examenul de final am ieșit pe locul 2 și eu cu colegul meu care terminase trebuia să plecăm la Bursa de Valori din București, unde se făceau primele cursuri la Bursa de Valori. N-am ajuns la București la Bursa de Valori, la curs, am rămas în oraș, am continuat să scriu la ziarul Bursa, scriam niște articole despre chestii de bursă din Timișoara și până să mă dumiresc ce îmi doresc de la viață, m-am trezit mergând, cunoscând-o pe doamna Ana Cioclov și m-am trezit mergând pe niște podiumuri să prezint niște haine. Fără să-mi dau seama de tot ce se întâmplă, fiind foarte tânăr și aia fiind o meserie foarte la modă, în rândul fetelor. Eram cu niște prieteni acolo, contează numele lor, poate ei vor să nu se știe despre ei. A fost, în schimb, o perioadă foarte, foarte boemă, ca să zic așa. Au început să se întâmple lucruri pe care abia după ani de zile au început să se închidă ca un cerc în jurul meu. Eu, după ce am terminat perioada aceea, nefiind student, încercând să tot amân ideea cu că mai sunt student, mai mă tot țineam prin facultate să fiu sau să nu fiu, deși nu mai eram de fapt, am ajuns în armată. Ca orice bărbat adevărat, a trebuit să fac și armata. Am făcut armata la Poliția Militară, în Timișoara. Am făcut primele trei luni la Zareul Antiaeriană, iar după aceea m-am întors în Timișoara la Poliția Militară. Un alt cer care se închide din viața mea. Faptul că unitatea de poliție militară a fost pe Uituz, exact în clădirea în care acum este Facultatea de Arte și Design. De la acest eveniment, eu terminând în armata prin 97, dacă mi-amintesc bine, 96, nu, dar 95-96 am făcut armata, 96, abia în 2010 m-am reapucat de școală. Și așa brusc m-am trezit în 2010 că aș vrea să mă duc la arte. Ideea a fost simplă, îmi cumpărasem un aparat de fotografiat, era o chestie total nevinovată. Că am dat mai mulți bani pe un aparat de fotografiat nu înseamnă că ești artist sau că vei ajunge la arte. Am început cursurile, a început să-mi placă, s-au terminat cei 3 ani. M-am trezit că una din doamnele istoriei artei românești, doamna Alexandra Titu, la ultimul examen din anul 3, după 20 de minute la un oral de istoria artei, mi-a dat 9, toți colegii mei au luat 10 și m-a chemat înăuntru și m-a întrebat dacă mi-aș dori să fac masterul de istoria artei. Păi, și m-a întrebat, doamna profesoară, mi-ați dat 9 după 20 de minute de vorbit. Colegii mei au luat 10 și au vorbit câte 3 minute. Păi da. Și așa m-am înscris la 2 mastere. Continuarea la specializarea mea de foto-video și un master de istorie arte. Am terminat și am rămas să fac și doctoratul în arte vizuale. Chestia cu mâncarea a început în perioada în care deja dezvoltasem partea din ospitalitate în care lucram și a venit cu o idee dintr-o seară, ideea de a crea acest bar de supe. Acea idee mi-a venit de la Budapesta, unde am tot mers și am văzut tot felul de chestii astea. Și după ce am deschis, am început să mă joc cu ceea ce se întâmplă înăuntru, să citesc mai mult decât să fac supele. M-a interesat mai mult teoria a ce se întâmplă, nu practica în sine să faci o supă. Pentru că să faci o supă, cred că absolut toată lumea știe să facă o supă. Dacă facem o paralelă între mâncare și artă, între, să zic, o lucrare de geniu și o mâncare bună, avem cam aceleași ingrediente. Adică sunt oameni care fac artă, care creează lucruri, care zic că sunt frumoase. La fel se întâmplă și în mâncare. Da, nu e greu, te duci, cumperi niște cartofi, pui niște unt, pui niște sare, îi fierbi la o anumită temperatură, ai făcut un pirou foarte bun. Este ok, dar de la un anumit punct încolo,
culoarea aia pe pânză devine artă și cartoful ăla fiert, făcut cu unt, făcut cu fiert la o anumită temperatură, ca să nu spargi amidonul, devine artă culinară. Nu orice pată roșie pe o pânză este artă și nu orice pireu de cartofi face parte din arta culinară. Să zic o poveste cu tablourile de pe aici. Cel mai important tablou e ăla din mijloc, de acolo, care e soția mea. Și noi ne-am cunoscut imaginar înainte să ne vedem efectiv. Am o poză cu ea în care același tablou este pe perete și mi-a făcut o poză. Steliana aceea mi-a făcut o poză cu pipa în gură, să mă vadă el cum arăt pe un format mare. După aceea am descoperit că am poza aia cu ea. Nici măcar nu remarcase încă pe spatele imaginii, pe perete, este un tablou sau cine este în tablou sau așa. Ea a văzut poza asta la mine și m-a întrebat dacă realizez că am poză cu ea înainte să ne cunoaștem. Foarte multe lucruri din jurul meu, poveștile lor. Tabloul ăsta este a unei colege de-a noastră din Oradea, care l-am găsit în ghena de gunoi de la mall. Și a fost pierdut pe acolo. Eu l-am luat, l-am dus acasă, am remarcat că e al Teodorei. Și după ce am deschis aici, l-am pus pe perete și am trimis poză. N-are rost să zic ca unui om care și-a regăsit un copil, că a redescoperit tabloul ei care îl pierduse pe nu știu unde și a crezut că a ajuns la cineva acasă și n-a ajuns la cineva acasă, a ajuns la gunoi. Acum v-am adus o să discutăm despre alte tablouri, alt prieten de-a meu, alte teme. Aici avem tablourile lui unul din profesorii mei de la arte, lui Dan Toma, pe care l-am cunoscut la facultate și ne-am dat seama că de fapt ne știm iarăși din tinerețe. Evident că mă știu cam cu toată lumea din generația mea din tinerețe, asta am remarcat. Tabloul din mijloc e pictura lui pe care am găsit-o la fratele lui, de altfel tot profesor de-al meu de la Facultatea de Arte. Și cealaltă sunt niște schițe pregătitoare pentru acel tablou, care le-am descoperit la el în studio și le-am rămas și am făcut o expoziție pentru el. Spațiul ar trebui să fie este o bucătărie, dar este cumva atipică, în sensul că am dorit să fie mai mult ca o sufragerie de gătit. Este mult mai caldă, mai liniștită, cum spui tu, de creație, pentru că noi mai ținem din când în când aici cursuri de gătit. Cursuri de gătit pentru copii, cursuri de gătit pentru adulți. De fapt, mai mult decât, nu sunt niște cursuri, sunt niște povești, pentru că oamenii cu care lucrăm sunt niște oameni care pun foarte multă pasiune în lucrurile astea. Nu fac chestia asta într-o școală, ci pur și simplu, efectiv, simți când vorbești cu ei că vor să împărtășească ce au de făcut. Am fost înconjurat de foarte mulți oameni, cunosc foarte mulți oameni, foarte multă lume mă cunoaște, datorită activității mele, datorită tot felul de lucruri pe care le-am făcut, ok, dar nu am așa mulți prieteni. Și, din păcate, lucruri de care acum trebuie să vorbesc despre toată viața mea, lucrul care s-a întâmplat în 2016, a arătat, de fapt, că popularitatea mea era, să zic așa puțin, de carton, că după ce nu mai ești atât de cunoscut, frumos, înalt, deștept, așa, nu mai ești atât de important. Și cumva viața mea s-a schimbat. Viața mea s-a schimbat total din acel moment. Am avut un infart. Am făcut un infart cu niște complicații. Eu am povestit despre el și lumea din jurul meu, cumva, exact cum restul lumii este obișnuită deja cu războiul din Ucraina și le se pare așa o chestie normală să ai un război lângă tine, să moară oameni, femei și copii și totul e ok. La fel de normal li se pare unor oameni din jurul meu, nu vreau să-i le spun la toți că așa mă văd acum,
Dar cumva lumea uită, lumea se obișnuiește cu anumite lucruri, cu anumite poveste. Și eu cum am murit, nu a fost rău, a fost chiar frumos. Nu m-a durut, n-am suferit. Suferința o simți când vin apoi. Atunci ești panicat, speriat, ai toate trăirile pe care poți să le ai după aceea. Dar când am murit și mi s-a oprit inima, nu prea simți mare lucru, că nu te doare nimic, se oprește. Se închid ochii, se stinge tot și ai niște flash-uri, nu știi exact pe ce parte ești. Mai îți șoptește, nu știi cine, nu mai am gel, îmi pare rău, și îți dă cu padelele. După aia te trezești și îți dai seama că asta n-ai visat, că ești ars pe piept, că da, într-adevăr se terminase gelul și aia era asistenta care a făcut chestia asta, dar altceva decât să-i mulțumesc că m-a salvat, nu puteam să-i zic. A fost doar niște arsuri superficiale, nu era mare problemă. Și cam așa vede lumea acum. Pentru mine a fost traumatizant pe toate palierele sociale, să zic așa, și fizic, și psihic, și social, și personal, și din toate punctele de vedere. Acum vorbesc și pe un ton foarte ridicat și așa, pentru că am cam trecut peste lucrul ăla. Dar lucrurile au venit nu numai în momentul ăla peste tine, vin pe rând, că pe rând ți se întâmplă lucrurile celelalte. Că nu mi s-a întâmplat nimic social în spital. Nu, când am început să ies în societate și să văd ce am de făcut în jur, am remarcat că s-au schimbat lucrurile. Și am ieșit și fizic handicapat, nu puteam să merg, nu văd cu ochiul drept, nu vedeam 3D, nu puteam să merg, mergeam 10 metri și trebuia să mă opresc să fac pauză, mi se atrofiase piciorul drept de la stat în spital. Și am luat-o aproape de zero. După ce am ieșit din spital, nu am fost cea mai agreabilă persoană. Ești panicat, ești îmbrăcat în tot felul de frici, ai atacuri de panică, nu ești cel mai confortabil și nu am fost cel mai confortabil om de a trăi lângă el. A fost foarte complicat. Dar iarăși întâlnești niște oameni, cum este domn profesor Dan Gaiță, care te trezești că apar lângă tine și încearcă să spună primul lucru pe care mi l-a spus Dan a fost, dacă înțeleg sensul cuvântului to cope din engleză. Asta trebuie să fac eu. Dacă nu mă întâlneam cu Dan, nu cred că reușeam să-mi plătesc datoriile pe care le am, în ghilimele, față de norocul pe care l-am avut. Dan e profesor universitar doctor. Dan Gaiță este vicepreședintele Fundației Române a Inimii, vicepreședintele European Heart Network și o groază de alte asociații și așa. Acum este șeful secției de cardiologie la Institutul de Boli Cardiovasculare. Dacă el n-ar fi fost să vină să mă întrebe, ai vrea să mergi mai departe? Ai vrea să povestești ce ai pățit, să ajuți alți oameni? Poate cu puțin, cât poți tu. N-aș fi reușit să... N-aș fi reușit să-mi plătesc datoria. Eu fac lucrurile pe care le fac. Sunt în Patient Forum la European Heart Network. Sunt în Patient Working Group la European Society of Cardiology. Sunt membru în Consiliul Director la Fundația Română a Inimii. Lucrurile astea sunt pro bono. Pentru mine reprezintă modul meu în care îmi plătesc datoriile față de norocul pe care l-am avut. Pentru că am avut în momente, în toată perioada asta, când am mers la spital, până am ieșit din spital, am avut noroc că sunt în viață. Până te obișnuiești așa vreo 2 ani, ai o frică în tine până în adâncul oaselor. Nu crezi că absolut nimic din ceea ce faci, chestia aia cu trăiește fiecare clipă, o simți în fiecare clipă. Ăștia sunt cam
2 ani așa până te obișnuiești să înțelegi că totuși, da, ești ok, vei trăi mai departe, totul va fi ok. Deși medicii mi-au spus foarte clar șansele a se întâmple ce am mai pățit după ablația pe care am avut-o și tot de 0,0001 la 1000. Deci era clar că nu mai pățesc ceva. Dar creierul nu percepe asta. Îți trebuie o perioadă de timp să înțelegi că da, ești la fel ca ceilalți, poți să-ți faci niște planuri, poți să te gândești peste 5 ani ce o să faci, peste 10 ani, poți să începi să-ți aduni ceea ce vrei să faci și să-ți faci un plan cu viața ta. Eu chiar și acum, după atâția ani, alerg aproape câteva ori pe săptămână, alerg 3, 5, 7 kilometri la un ritm al meu. Acum, dacă aș face o paralelă mai mult filozofică a luminii, cred că aș face o paralelă filozofică mai mult decât partea asta. Ideea este că atunci când mori, totul este întuneric. Dincolo nu există nimic. Nu este wireless, nu este nici frig, nu este nici cald, nu simți nimic. Dincolo nu este nimic. Multă lume m-a tot întrebat ce e dincolo și așa. Cred că mai există niște lucruri care îți rămân în cap în minutele în care ți s-a oprit inima, creierul mai funcționează probabil o anumită perioadă și vezi tot felul de lucruri. Lucrurile pe care le vezi într-o lumină. Le vezi ca niște pete de lumină pe un fond negru, total rece. Astea sunt lucrurile pe care le mai vezi. Pete de lumină, alb. Nu vezi culori, nu vezi nimic, vezi niște chestii albe. Probabil sunt generate de creier, probabil există o explicație științifică pentru asta. Sau mai sus există o explicație pentru asta. Dar asta vezi dincolo. Prima oară când spun lucrurile astea. Cam toate lucrurile astea, după aceea se dezvoltă. În momentul în care deschizi ochii, în momentul în care respiri adânc, auzi aparatul ăla că bipul e regulat și că totul e ok. În momentul ăla apar culorile, apar formele, apare tot ce obiecte devine, apare realitatea prin lumina asta pe care o vezi. Sunt momente în care mă trezesc dimineață, atunci când dormi și te trezești și deschizi ochii. Și în momentul în care deschizi ochii, vezi realitatea din jurul tău. Și modul în care vezi realitatea din jurul tău, faptul că știi că există, este pentru că există lumină. Pentru că altfel nu ar exista nici formă, nici umbră, nici